Jimmy, Jimmy, iubești fetițele în bikini, dar pe tine cine te mai iubește, Jimmy? Mașini cu Luci Popa începe. După o pauză de 5 ani, Formula 1 a revenit în China, acolo unde biletele sunt cele mai ieftine. Pleacă de la $60 pentru 30 de zile, chilipir! Însă dacă vrei să intri pe Google, Facebook, Instagram, Gmail, Google, WhatsApp, Netflix sau Twitter de pe acolo, atunci ai nevoie de Surfshark VPN. O rețea privată virtuală este ca un zid chinezesc în jurul datelor tale personale. Nimeni nu le poate accesa. Ceea ce înseamnă că dacă vrei să intri pe social media din China, vei putea face acest lucru pentru că nimeni nu va ști de unde intri pe net. Tot ceea ce trebuie să faci este să schimbi geolocația către alt teritoriu și te vei putea bucura de toate rețelele tale sociale favorite. Mai mult, poți accesa chiar și librăriile serviciilor de streaming din țările sau teritoriile unde contentul este diversificat. Spre exemplu, poți să te uiți la Dragon Ball Z pe Netflix Japonia, de oriunde ai fi pe glob. Și dacă te duci în China, te poți conecta la rețelele de Wi-Fi publice, deoarece datele tale personale vor fi 100% criptate, ceea ce înseamnă că nimeni nu ți le va putea fura. O să tot prezentăm mașini chinezești aici pe canal, ba chiar este posibil să mergem în China să vedem unele dintre ele. Asta este, n-avem ce să facem, ele sunt din ce în ce mai prezente pe piața europeană. Dacă va fi cazul să plecăm, stați liniștiți, mașini cu Luci Popa nu va fi offline pentru că va avea Surfshark VPN. Un singur abonament este suficient pentru toate device-urile tale, așa că dă-i o șansă, securizează intimitatea cu Surfshark VPN. Folosește codul LUCI la linkul din descriere sau din primul comentariu pentru extra 3 luni gratuite. Ai 30 de zile să hotărăști dacă merită sau primești banii înapoi. În 1970, Suzuki lansa prima generație Jimny, în aprilie 1970, deci fix acum 54 de ani. A doua generație s-a numit Samurai la noi, a apărut în 81, a treia generație în 98 s-a numit Jimny, a patra tot Jimny. Există mai multe variante, o să povestim despre ele. Asta nici măcar nu este cea mai mică variantă de Suzuki Jimny. Dacă vă vine să credeți, este absolut minusculă, o ador din toate punctele de vedere. Practic, cu mașina asta, japonezii au fentat normele de emisii și Suzuki face chestia asta foarte bine și o să mai povestim cum o face. Dar nu doar Suzuki, că și alți producători au mai fentat chestia asta. Mitsubishi, acum ceva timp. Doamnelor și domnilor, nu există mașină mai distractivă la 25.000 de euro nouă. Și știu că s-a scumpit față de prima dată când a fost în Europa. Aia e, ghinion, tot este un chilipir dacă este să mă întrebați pe mine. Știu că 25.000 de euro nu sunt foarte puțini bani, dar work with me, pentru că mulți oameni își cumpără G-Class-uri când ar putea să-și ia de-astea. Sau Defendere. Eu, unul, sunt tare fericit că reușesc să vă prezint noul Suzuki Jimny. Ba chiar, dacă vreți să o vedeți pe toată, nici măcar nu trebuie să merg mult, cum se întâmplă la alte mașini. Uitați-vă cât de frumoasă este, cât de hazlie este. O mașină atât de mică, cu atât de multe de spus. Așa au reușit să o aducă, au făcut-o autoutilitară. Doar că mașina asta nu este deloc o autoutilitară, grilajul ăla este doar de show. Mă rog, doar ca să deplinească toate cerințele pentru a fi autoutilitară. Ca de obicei, începem cu luminițele. La versiunea aceasta autoutilitară nu mai poți să-ți iei echiparea de top, ceea ce înseamnă că trebuie să te mulțumești cu halogene, poziții cu bec, semnalizări cu bec și luminile de ceață care vin în standard, tot așa cu bec. Față de versiunea cheală a versiunii de pasager, primești faruri de ceață în plus și scaune încălzite în plus. Însă ce trebuie spus? Mașina asta nu are DRL-uri, ceea ce înseamnă că ești obligat să mergi cu faza scurtă aprinsă. Ei bine, mașina asta are faruri automate, însă în poziția auto pornește faza scurtă automat. Nu știu dacă e gândită pentru piața românească, astfel încât tu să nu fii nevoit să pornești farurile pe fază scurtă, sau dacă pur și simplu așa e făcută mașina. Bec și pe semnalizarea laterală, care se află pe aripă, nu pe oglindă. Avem totul pe bec și în spate. Mulți proprietari și-au luat stopuri cu LED pe Jimny. Există un site, nu știu cum îi zice, Jimny ceva, de unde poți să-ți iei astfel de LED-uri. Ei bine, pe mine nu mă deranjează că farurile și stopurile sunt cu bec sau cu halogen. Unul din motivele pentru care mașina are stopurile aici jos este că n-am mai încăput aici. În Japonia, mașina asta face parte din categoria Kei Car și există chiar și o versiune mai mică. Ce înseamnă
Fiecare înseamnă că trebuie să fie sub 3,4 m, asta are undeva la 3,48 m, să fie sub o anumită lățime, ceea ce înseamnă că aripile astea nu sunt aici. Are ampatamentul un picuț mai scurt decât îl are Jimny-ul, varianta asta a noastră, europeană, cum vreți să-i spuneți. Asta se numește Jimny Sierra pe piața japoneză. Jimny-ul normal e Jimny-ul de key car, adică mașinile lor mici care au taxe un pic mai mici, pentru că Japonia este o țară mică cu o populație destul de mare și atunci apartamentele sunt mici, mașinile sunt mici, totul este mic acolo. Și există chiar și o versiune lungă cu 5 uși, adică 4 portiere și ușa din portbagaj, care nu se vinde la noi, sau cel puțin nu încă, și nu știu dacă se va vinde la noi, pentru că nu poți, trebuie să o faci și pe auto-utilitară. Și apropo de testele de emisii, Suzuki, ca să poată vinde la noi în țară modelele pe care le are, adică cele mild hybrid, a trebuit să vorbească cu Toyota. Bună ziua, Toyota, da, dați-ne și nouă un Acros plug-in hybrid care emisii mici, să-l vindem și noi ca să ne scadă media de emisii CO2, deci nu de noxe și alte alea. Noxele țin de calitatea arderii unui motor termic și de tratamentul gazelor de după, adică EGR, DPF, catalizator și așa mai departe. Pe când CO2-ul nu depinde de calitatea arderii, ci depinde de cantitatea arderii. Cu cât arzi mai multă benzină motorină, cu atât CO2-ul îți crește. Și atunci Jimny avea o normă de emisii prea mare, avea 154 de grame de CO2 la 100 de kilometri. Bun. Și atunci modelele mild hybrid împreună cu Jimny nu puteau să îndeplinească norma asta stupidă de la Uniunea Europeană de emisii, care oricum e mult prea mică. Mult prea mică. Și atunci a vorbit cu Toyota. Bună ziua, dați-ne un Acros, poftiți. Dați-ne și nouă Corolla Break, poftiți. Suzuki Swiss, îl găsiți pe canal. Urmează și Acros, cât de curând. Și, din păcate, Jimny-ul l-au retras de pe piață. E mult mai ușor să retragi Jimny-ul de pe piață decât să-l faci mild hybrid, full hybrid. O să vină din 2030 o versiune electrică a lui Jimny. Decât deloc, mai bine așa. Dar, pentru că autoutilitarele nu trebuie să îndeplinească aceleași norme de emisii și de siguranță precum modele de pasageri, Jimny a fost relansat la noi drept autoutilitară. Cu toate că îi lipsesc anumite obiecte care ar putea să facă o utilitară 100%. Despre asta o să vorbim imediat. Aici nu cred că mai are rost să vorbim de gardă la sol și borduri. Avem o gardă la sol minimă de 21 de centimetri, care este absolut superbă, și un unghi de atac de 37 de grade. Poți să te urci și într-un copac cu mașina asta. Dacă îmi rămâne timp, poate o urc în copac. Unghi de atac ca unghi de atac, dar avem degajare 49 de grade. Absolut superb, absolut superb. O jucărie mai capabilă ca asta cu greu mai găsești. Poate doar un Jimny vechi, dar nici acolo nu sunt sigur că e la fel de capabil. Și mai este unghiul de rampă de 28 de grade, care și ăla este un unghi bun. Practic, Jimny-ul ăsta a fost gândit cu off-road-ul în sânge. A fost primul kei car dezvoltat pentru off-road, primul model cu tracțiune integrală patentat Suzuki. Și dacă vi se pare că mașina asta seamănă cu un G-Class, ei bine, inginerii de la Suzuki au cumpărat la finalul anilor 60 un Steyr Puch, dinainte să apară G-Class-ul, un model tot așa de off-road, și l-au disecat să vadă cum ar putea să facă un off-roader mic. Știu că acum, în ziua de astăzi, mașina asta nu este copiată după G-Class, dar există și acolo o mică legătură. Dar stai că există o poveste interesantă și cu denumirea de Jimny. Mașina asta inițial trebuia să se numească Jimmy, doar că au existat niște bariere din astea lingvistice între engleză și japoneză, pentru că inginerii s-au dus în Scoția, nu știu ce au căutat ei pe acolo, dar au făcut ei niște cercetare prin Scoția, cu niște, probabil s-au dus să vadă niște Land Rovere, să le pună în off-road, ca să vadă și ei cum ar putea să facă ceva similar, și au auzit un cuvânt. Cuvântul ăla a fost Jimmy. Ei bine, Jimny la telefon, ok, Jimny, așa îl numim, știi? Au zis japonezii. Ei, și din niște erori din astea de traducere a ieșit Jimny. Mai există un zvon cum că au încercat să repare greșeala după aceea, spunând că este un Jeep Mini, doar că Jmini, nu putea să o numească Jmini, și l-au numit Jimny. Însă, hai să vă arăt o chestie pe care poate ați observat-o până acum, poate n-ați observat-o. N-ul ăsta este invers pus, da? Că n-ul normal e așa. Și ăsta este un N invers. Cine știe alfabetul chiliric, știe că litera asta în alfabetul chiliric este H. Eu am făcut un pic de greacă și un pic de macedoneană. Un pic de greacă e mult spus. O săptămână de greacă și vreo câteva luni de macedoneană. Și ăsta este H în alfabetul chiliric. Ceea ce înseamnă că mașina asta, dacă l-ai citit cu
litere normale, dar ăsta ar fi H, s-ar citi Jimhy. Deci Jimmy, aproape Jimmy. Înțelegeți voi? Nu știu dacă ăsta este motivul pentru care nu este pus invers sau pur și simplu e încă o greșeală sau pur și simplu l-au făcut ei așa, că li s-a părut amuzant. Deci asta este istoria numelui de Jimny. Iar All Grip este denumirea comercială a sistemului tracțiune integrală. Avem mai multe tipuri. Pe Jimny se numește All Grip Pro, pentru că este cea de profesioniști, băi tată. Asta este botul lui Jimny. Mașina este un cub, aproape. Cu toate că e rotunjit pe aici, vedeți? E rotunjit pentru aerodinamică, pentru că nici măcar Suzuki nu poate face mașini 100% periculoase. Apropo, să vă spun acum sau să vă spun mai încolo? Dintre o Dacia Duster 2 și asta, care credeți că este mai sigură? La Euro NCAP, mașina asta a obținut, dacă vă vine să credeți, scor mai mare pentru adulți. Deci cutia asta mică de 3,50 m și 1,72 m înălțime a obținut scor mai mare la impactul frontal și, mă rog, tot ce înseamnă impact frontal lateral pentru adulți decât Dacia Duster 2. Mai mult, o vedeți cum e, da? Deci dacă te calcă chestia asta, s-ar putea să nu ieși prea bine. Chiar și așa a ieșit pentru pietoni mai bine decât Dacia Duster 2. N-am zis-o eu. A zis-o Euro NCAP. Da? Că nu știu ce. 3 stele a luat amândouă. Dar asta pierde față de Duster la sisteme de asistență. Dar la impact, pieton și pasager, asta a ieșit mai bine. Hai să continuăm. Fiecare Jimny generația 4, adică asta, da? Are câte un element de la una din celelalte 3 generații. Farurile rotunde vin de la prima generație. Grila cu 5 sloturi vin de la a 3-a generație. Și sloturile astea orizontale vin de la a 2-a generație, care avea niște prize de aer în forma asta. Ceea ce este interesant este că pe Jimny îți poți lua o grilă deschisă. Practic renunți la barele astea longitudinale aici și ai o grilă deschisă. Mai mult, pentru că este un cub și forma asta o regăsim și pe G-Class, pe Defender și pe alte modele. Există kituri de tuning care îți fac mașina asta să arate ca un G-Class, ca un Brabus G-Class, ca un Defender și ți-o poți personaliza cum vrei tu și arată atât de bine. Am văzut în Londra anul trecut când am fost, am văzut un Jimny G-Class Brabus. Vai! Pe Oxford, nu pe Oxford Street, da, cred că pe Oxford Street. Arata atât de bine, atât în peisaj, încât jur că mi-aș lua-o și eu. Apropo, eu am mai spus-o, există 3 mașini noi, perfecte, la ora actuală. Noi. 1 GR86 Subaru BRZ, 2 Mazda MX-5, 3 Suzuki Jimny, toate 3 japoneze. Acestea sunt cele 3 mașini perfecte noi pe care ți le poți cumpăra. Cât o mai putea, că vin ăștia de la UE și dau cu cuțitul din ele așa. Stai că am divagat. Nu mai țin minte adâncimea vadului de apă pe care îl poți traversa cu Jimny, însă cred că e mai mult de jumătate de metru. Avem o grilă pentru radiator acolo, o grilă, vedeți, este un pic acoperită. Așa, și grila principală aici. Bara este din plastic, evident, pentru că o poți da jos ca să poți să folosești mașina în off-road. Grila asta este tot de plastic și aici este metal. Nu prea găsești la multe mașini metal în bot, pentru că nu te lasă normele de... Bine, normele de siguranță ale Uniunii Europene, dar tu poți să lovești pe cineva și să nu atingă metal, să atingă doar bara de plastic. Ia să vedem grosimea vopselei la Jimny 010. Nu mă așteptam la o vopsea mai groasă pe un model dedicat off-road-ului. 010, aceeași grosime de vopsea pe care am văzut-o în ultima perioadă la Mercedes și la BMW. Deci, da, e o vopsea mai subțirică, dar la fel ca Mercedes și BMW. Mașina vine cu niște anvelope Dunlop AT20 Grand Trek. Sunt niște anvelope mixte, adică all-terrain, nu sunt made în teren, nu sunt made în snow, niște anvelope de vară pentru un off-roader din clasa asta. Dimensiunile 195 pe 80 pe 15. Mă bucur tare mult că avem jante pe 15 și nu unele mai mari, pentru că nu ai nevoie de mai mult. Apropo, ce avem aici? 1, 2, 3, 4, 5 prezoane. Asta este o raritate pe mașinile care au caroserie pe șasiu separat. Deci avem un șasiu separat, asemenea multor altor mașini auto-utilitare, multor altor off-roadere, pentru structură. Ei bine, șasiul ăsta este
mai rigid de 1,5 ori față de generația trecută, ceea ce înseamnă că rigiditatea torsională a mașinii e mult mai bună. Peste șasiul ăsta separat se montează caroseria. Da? Aceasta este o soluție constructivă pe care au avut-o toate modelele de Suzuki Jimny de-a lungul timpului. Dar să revenim, la modelele care au acest tip de soluție constructivă, de obicei găsim mai mult de 5 prezoane. Mașina asta fiind ușoară, are 1090 de kg la gol, nu a necesitat un prezon în plus. Nici sarcina utilă nu este mare, nici masa proprie nu este mare și atunci au pus 5 prezonici. Avem jantele de tablă care vin în standard pe modelul ăsta utilitar și sincer nu poți să-ți iei jantele din aliaj, dar sincer mie mi se pare că arată mult mai bine astea decât jantele din aliaj, tot pe 15, pe care le-am testat pe celelalte modele Suzuki Jimny pre-auto-utilitară, dar sincer tot le prefer pe astea. Toate generațiile de Jimny au avut, ia uitați, o punte rigidă, tati, punte rigidă, ceea ce înseamnă că în momentul în care dai într-o denivelare cu o roată, cealaltă este împinsă în jos, astfel încât să ai cât mai mult contact cu solul, dacă este posibil. Evident, poți să o ridici și pe 3 roți. M-am făcut și eu acum câțiva ani cu ele, dar na, asta este o soluție pe care rar mai găsești în ziua de astăzi. Toate generațiile de Jimny au avut sistem de tracțiune integrală, cuplabil, manual. Avem 2 high, avem 4 high și avem 4 low, care este un reductor cu o treabă de reducție de 2 la 1, ceea ce înseamnă că ai fix jumătatea vitezei pe care o ai în modul normal. Mașina nu are diferențial central blocabil, diferențialele față-spate sunt diferențiale deschise și dacă mașina simte că una din roți pierde aderență, o va înfrâna, astfel încât cuplul să se ducă la cealaltă roată. Deci un sistem mecanic destul de simplu, util, eficient. Nu avem 3 diferențiale blocabile cum avem la G-Class, dar mă rog, G-Class este o mașină mult mai grea, mult mai scumpă, cu o altă destinație. Pe lângă faptul că are unghiuri de atac și de degajare și de rampă mai bune decât un Jeep Wrangler, faptul că are ampatamentul de 2,25 m înseamnă că avem și un diametru de bracaj foarte mic, sub 10 metri, 9,8 metri. Am impresia că Smart-ul avea 9,6, Smart-ul a doua generație, deci poți să întorci cu ea oriunde, este perfectă pentru întors. O ador. Chiar dacă are diametrul de bracaj mic, trebuie să virezi mult de volan pentru că are sistem de direcție cu circuit de bile, similar cu ceea ce găsim pe multe alte off-roadere, precum, nu știu, G-Class și așa mai departe. Dar asistarea este electrică pentru a-i permite să aibă lane keep assist-ul ăsta, care se activează de la buton. Neavând pinion și cremalieră, trebuie să dai mult mai mult de volan ca să virezi un anumit unghi, dar sistemul este mult mai precis în off-road, unde poți fi foarte fin cu direcția. Ăsta este avantajul acestui sistem de direcție. Dezavantajul este că trebuie să virezi mai mult, iar pe șosea nu este chiar cea mai precisă, să-i spunem așa. Și pentru cei care o să spună, da bă, e scumpă, n-ai cum să dai 25.000 de euro pe așa ceva, că e mică, nu știu ce. La mâna a doua costă la fel de mult, sau poate chiar mai mult. Este una dintre puținele mașini care cresc în valoare pe măsură ce îmbătrânesc. Una de asta din 2019 nu o găsești sub 20.000 de euro și a fost sub 20.000 când a apărut. Asta este o investiție pe termen scurt și mediu. Te distrezi cu ea și după aceea o vinzi la aceiași bani. Avem stâlpi, montanții A sunt montați aproape vertical. Parbrizul este montat și el aproape vertical, ceea ce înseamnă că ștergătoarele nu le ridici, le dai mai încolo. Asta e foarte amuzant. Evident, nu avem diuzele integrate, se află aici. Un sistem constructiv destul de simplu. Și avem, uitați-vă acolo, vedeți? Mașina are chiar și camere, cămăruțe. Acestea sunt camerele pentru cititul semnelor de circulație și avem chiar și camere pentru distanța față de mașina din față. Te avertizează dacă ești prea aproape și, în caz de urgență, va pune frână. Asta este un lucru interesant, având în vedere că mașina nu are radare pe față, se folosește de camerele frontale. Mașina asta suferă de sindromul G-Class. Ce înseamnă sindromul G-Class? Pentru că avem parbrizul aproape vertical, pentru că avem geamurile laterale aproape verticale, asta înseamnă că se reflectă unul în altul. Și atunci când mergi, tu poți să vezi, dacă te uiți în stânga, poți să vezi geamul din dreapta și poți să vezi și reflexia oglinzii din dreapta în stânga. Ceea ce înseamnă că dacă vrei să te uiți în stânga să verifici unghiul mort și în stânga și în dreapta, te uiți în stânga și te uiți mai în stânga. Și atunci le vezi pe toate. Apropo de vizibilitate, avem exact cum avem la Ford F-150 sau la alte Forduri, nu știu, Ranger,
Decupaj pentru oglindă. Oglinda se rabatează manual, dar este reglabilă electric și pentru a putea vedea în oglindă s-a coborât linia geamului puțin în zona asta. O soluție foarte simplă, dar de mare efect. Vizibilitatea în Jimny este excelentă. Cum recunoști o versiune cheală sau o versiune utilitară? După mânerele negre, după oglinzile negru nevopsite, tot în negru sunt și ele vopsite, dar poți să ai plafonul negru, ceea ce nu mă așteptam să poți să ai. Și n-am vorbit despre culoare, se numește Kinetic Yellow și este gândită, a fost culoare de lansare și este gândită să fie văzută în off-road dacă pățești ceva vreodată. Mașinile care sunt chele sau care sunt autoutilitare au oglinda nevopsită, mânerul nevopsit și am impresia că și astea sunt nevopsite. Nu garantez că nu mi-aduc aminte. Hai să vedem și cheia. Pam, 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 param, pam, param. Nici măcar nu e cheie tip briceag. Este o cheie super simplă care are butoane de încuiere și de descuiere. Evident, nu avem și pentru portbagaj, dar este o cheie simplă. Nu este nici măcar tip briceag, nu este key fob. S-ar putea să fie că e un key fob cu cheia care iese din ea, nu mai este acoperită. Simplă, ca bună ziua, dai de contact ca să pornești mașina. O să arătăm că mașina pornește și fără ambreiaj, că este varianta cu transmisie manuală. Duba, am impresia că vine doar cu manuală, nu vine cu automată. Am condus și automata la viața mea. Consumă mult mai mult decât manuala la Jimny, dar asta este cheia. Cu semnele alea de reciclare pe ea. Este absolut superbă și o ador din toate punctele de vedere. Apropo, recomand dacă aveți un Jimny să-l tratați pe dedesubt, pentru că nu avem mare protecție. Se vede, da? Un tratament cu ceară și îl protejați pe termen lung, mai ales dacă stați în zone umede sau vă duceți foarte des în teren accidentat. Vechile generații de Jimny obișnuiau să ruginească. Dacă vreți să preveniți acest fenomen de oxidare, recomand să-i dați cu niște ceară pe dedesubt. N-aș fi vrut să fac chestia asta, adică nu era în plan. Hai să vedem dacă are geamuri ca protecție la geam. N-are. Are, mă. Are. Dar, pe partea dreaptă, neavând impuls la geam, nu avem protecție la geam. Deci, am mai tăiat un pic de costuri pe acolo. Doamnelor și domnilor, să intre în scenă Nelu Ciocănelu. Dar n-ai ce materiale să testezi la mașina asta. Toate sunt tari, toate sunt robuste. Da? Buzunarele sunt mici, mânerele sunt subțiri. Aici avem încuiere, descuiere, mâneri și așa mai departe. Aici avem una bucată difuzor, pentru că mașina are 2 difuzoare în această echipare. Nu o să aude sistemul de sonorizare cine știe ce, dar măcar ascult niște muzică, ai și un pic de basuleț acolo. Nu e exagerat, nu avem child lock pentru că nu ai ce child lock să ai la o dubă sau la un vehicul utilitar. Dar dacă vă întrebați de ce buzunarele sunt mici, de ce boxa e acolo, de ce mânerul e subțire, pentru că având o lățime foarte mică, de 1,64 m, mașina asta este mai înaltă decât este lată, ei bine, spațiul a trebuit maximizat. Asta este motivul pentru care avem butoanele de geamuri acolo, în zona aia, și nu avem butoanele de geamuri aici pe ușă. Deci, aia e o mașină robustă, plasticele stari, nu mă deranjează absolut deloc. Și asta este ușa. Apropo, ușa este ușoară, este subțire, așa se aude cu geamul deschis. Ușa este făcută să te țină în interior, n-are alt scop. Ce se întâmplă la autoutilitare? Nu se pune sticlă în spate, se pune tablă. De ce? Din același motiv, să nu vină hoții și să-ți fure marfa. Ei, din acest motiv, mașinile autoutilitare nu au în spate nici măcar ștergător pentru că au tablă. Și din acest motiv, cei de la Suzuki nu au vrut niciodată să facă Jimny autoutilitară. Nu au vrut doar să fenteze normele de emisii și să vândă mașina în Europa. Iar acesta este spatele, care este drăguț, frumos, cum vreți să-i spuneți, este adorabil din punctul meu de vedere. Avem căpăcelul pentru data de rezervă, care este negru lucios. Ăsta l-au lăsat vopsit în negru lucios, asemenea plafonului. N-au mai vrut să mai facă încă o versiune care era nevopsită. Au păstrat capacul de la versiunea de pasageri. Aceeași anvelopă, doar că este roată de rezervă. Evident, avem dezaburire, avem ștergător, avem spălător, al 3-lea stop de frână, balamalele pe partea de lată și o ușă de frigider tradițională. Da? Cu un plastic aici și fiți atenți aici.
au desenat un gimnici cu un om care fuge. Dar știți ce mă amuză? Că au desenat la scară 1:1. Adică ăsta e un om pe lângă mașină, un om de înălțime normală, 1,72 e mașina, deci ăsta are 1,80. E un om de mărime naturală. Nu e mai mare decât mașina, e în mărime naturală. Și na, dacă vrei să ajungi aici, ca să ieși, practic de aici tragi căpăcelul ăsta, care este greu de desfăcut, deci doar că dacă ești răpit îl desfaci, tragi de o manetă de acolo și descui mașina din spate. Avem și o antenuță mică, nimic special, dar mi se pare amuzant unde este pusă. Și cam așa arată portbagajul. Avem un volum de 865 de litri. Dacă aveam versiunea cu 4 locuri, aveam atâta portbagaj, cam 85 de litri. Dacă rabatam banchetele, am fi avut 830 de litri. Deci aici avem cu 35 de litri mai mult decât la versiunea cu 4 locuri, dar cu banchetele rabatate. Mai avem aici un mic spațiu de depozitare și cam atât. Ei, există un secret la chestia asta. Dacă scoți grilajul de aici și comanzi de la Suzuki bancheta, știu că poți să comanzi bancheta spate. Nu știu dacă poți să comanzi centurile. Dar bancheta poți să comanzi. Și atunci scoți grilajul, îți iei scaunele și faci din Jimny-ul autoutilitar un Jimny normal. Și dacă nu mă înșel, cam așa arătau, sau similar arătau și aceste bucăți de plastic la versiunea normală. Deci pui scaunele aici și ai un Jimny aproape normal. Mai mult, ia uitați aici, avem priză de 12V în spate. Nimic deosebit, dar util la orice mașină. În rest, plafonul este același și avem și o luminiță dacă vrei să vezi ce ai în spate atunci când este întuneric. Bun, acum hai să vorbim despre airbag-uri. O să mai vorbim încă o dată despre airbag-uri când ajungem la scaune, dar ia fiți atenți aici. Mașina Jimny, mașina Suzuki Jimny de pasager venea standard cu 6 airbag-uri. 2 frontale, 2 laterale și 1 cortină față-spate. Deci venea cu 6 airbag-uri în standard, ceea ce era respectabil. Așa a reușit să obțină un scor mai bun decât Duster-ul. Și în versiunea asta nu mai avem airbag-ul cortină. Evident, pentru că dacă am avea airbag-ul cortină, ar fi dat în grilaj. Dând în grilaj, airbag-ul ăla n-ar mai fi fost sigur. Alt lucru care îl face nedubă și doar o scuză pentru a putea vinde mașina în Europa este faptul că volumul de 865 de litri se calculează până aici la linia geamului. La orice auto utilitară, fără geamuri, se calculează până în plafon. E bine, la asta se calculează până la linia geamului, ceea ce reflectă faptul că Suzuki minte cu privire la capacitatea de încărcare. Altă chestie, mașina are sarcină utilă, totală, vreo 345 de litri, de care 150 de kg în benă. Ce sarcină utilă de 150 de kg în benă mai găsești la altă autoutilitară? La niciuna. Motiv pentru care mașina asta nu este autoutilitară decât în acte. Avem un rezervor de 40 de litri, consum sub 8, autonomie de peste 500 de litri, cam așa am scos noi consum. Benzină de 95 cu 10% concentrație de etanol, n-are rost să-i bagi deloc de 98, mai ales că nu scrie aici, nu ce recommended, nu știu ce, nu. Asta merge cu benzină de 95, e mașină să meargă în pădure, motorul este destul de robust, deci solo, gasolina, simplombo, atâta trebuie să-i bagi. În rest, drumuri lungi și la mai mare. Apropo, amortizorul ăsta nu e foarte gros, ceea ce înseamnă că dacă o parchezi în rampă sau în pantă, e posibil ca ușa asta să se închidă destul de ușor. Vedeți? Eu nu depun foarte mare efort să închid ușa asta. Deci dacă o parchezi în rampă sau în pantă, greutatea, masa roții ăsteia de rezervă va face să se închidă ușa. Totodată n-am văzut la versiunea asta acele apărătoare de noroi, fie negre, fie roșii, dar cred că alea sunt accesorii, nu sunt dotări standard, pe care le-am văzut la unele Jimny-uri normale. Amuzant era că puteai să-ți iei apărătoare de noroi roșii pe mașina asta. La versiunea de top de pasager primeai privacy glass în spate, ca să nu-ți vadă hoții ce ai în spate sau ca să protejezi pasagerii de soare. La asta primești geamurile standard de la versiunea cheală, fără privacy glass, tot așa, ca să poată să-ți vadă hoții ce ai în spate. Am vorbit de airbag-uri un pic mai devreme. Scaunele sunt aceleași, precum la versiunea de pasager, doar că aici lipsește eticheta aia cu airbag, pentru că nu mai avem airbag lateral pe scaun, ceea ce înseamnă că avem doar 2 airbag-uri. De ce? Din același motiv, grilajul. Așa că au renunțat la airbag-ul lateral. Apropo, am văzut una din asta răsturnată,
și a fost pe viu, adică pe pielea mea. Și e destul de rezistentă. A fost lovită de către altă mașină, răsturnată, s-a descurcat destul de bine. Roata spate a amortizat mult din căzătură. S-a renunțat la airbag, scaunele sunt aceleași, ceea ce înseamnă că ele sunt făcute ca să intri în spate, doar că nu ai cum să intri în spate. Și totodată aici se văd și celelalte șuruburi de fixare a grilajului, dar dacă vrei, tu poți să intri în spate la Jimny. Spațiul în spate este limitat. Dacă ai un pasager scunduț care își dă scaunul în spate, mai poți să mai bagi ceva bagaje în spatele scaunelor. Spre exemplu, eu aș putea să mai bag la înălțimea mea. Dacă ai pasageri înalți, atunci ei vor sta drepți cu bancheta lipită de grilaj. Pedalierul și restul elementelor au rămas de la versiunea de pasageri, inclusiv antifonarea din față. Avem butoanele de reglare a oglinzilor aici, avem înălțimea farurilor aici, avem lane assist, avem forward collision, evident șuruburile acelea false la vedere care îi dau un aspect robust. Scaunele sunt făcute din aceeași tapiserie destul de moale, dar suportul lateral nu este exagerat. Scaunele sunt destul de confortabile că sunt moi, dar se vede aspectul robust. Se vede că au fost gândite să reziste în timp, au fost gândite să fie robuste, au fost gândite pentru off-road, au fost gândite pentru oameni ca mine. La modul cum stau eu în scaun, pot să stau mai pe spate, dar pentru că volanul nu se reglează pe adâncime și doar pe lățime, atunci trebuie să stau un pic mai aproape de volan, nu pot să stau chiar pe spate, dar spre deosebire de șoferii foarte înalți, pot să stau mai bine, să spunem așa. Volanul este același de pe orice Jimny, doar că e de plastic în versiunea asta, nu este îmbrăcat în piele și este reglabil doar pe înălțime. Depinde de preferințele fiecăruia. Nu mă deranjează absolut deloc plasticul, știți foarte bine că nu mă deranjează mașinile chele. Chiar dacă este o versiune de bază, tot avem pilot automat, limitator de viteză, computer de bord, Bluetooth cu telefon, adică avem suficiente dotări cât să ne plângem. Plus, evident, airbag-ul de bază. Nelu Ciocănelu intră în acțiune, dar nu avem ce să testăm, pentru că... hai nu spune că ăsta e moale. Nu, e mai moale, dar nu e foarte moale. Tare, tare. Aici avem o chetă. Da, ca la off-roadere, tati, ca la aro. Tare pe aici, da, tare și în spate, evident. Și, grilajul, dacă vrea cineva să audă metal pe metal. Am dat încet. Toate materialele sunt tare, mai puțin aici unde pui mâna, care, sincer, o surpriză plăcută. Însă doar partea asta, tare, moale. În rest, gurile de ventilație, același plastic, totul este robust, robustețe. Pe plafon avem cartonul ăsta, avem mâner, da? Deci, material, ăsta e moale, la Mercedes CLE era tare, la asta e moale, fantastic. E momentul să trecem la spații de depozitare, buzunarele laterale le-ați văzut. Culmea, Nelu Ciocănelu încape la fix aici, încape mânușă. Apoi, în zona asta nu mai avem niciun spațiu de depozitare, dar avem unul aici care, surpriză, e la fix pentru un telefon. Bine Suzuki. Apoi, un spațiu de depozitare acolo unde poți să pui detector de vopsea, poți să spui un alt telefon, două suporturi de pahare necapitonate, un spațiu de depozitare aici și un torpedou neamortizat, necapitonat, neiluminat, micuț, ce-i drept, dar își face treaba. Mare atenție când îl coborâți, să nu uitați că nu are amortizor și să cadă așa. Evident, robustețea adusă la maximum. Acum hai să vorbim despre ergonomie. V-am spus de ce butoanele sunt montate aici, ESP Off, Hill Descent Control. Mașina are și Hill Start Assist, ceea ce e foarte tare. Nu trebuie să-l activezi, se activează automat. Hill Descent-ul merge doar pe 4 High, doar pe 4 Low, deci pe 2 High nu merge. Și butoanele pentru geamuri cu impuls doar la șofer. V-am spus de ce, ca să maximizăm lățimea. Ok, gurile de ventilație sunt simple, ca la Logan 1, butoanele sunt aici, comenzile sunt aici, manetele sunt bine amortizate, de calitate, deci peste BMW X2, ca și amortizare, la fel și în zona asta.
butoanele se simt de calitate pe volan, le înveți ușor, funcțiile le înveți din nou ușor, nu am nicio problemă din punct de vedere a ergonomiei. Mâner cu șuruburi și pe stânga și pe dreapta, parasolar fără oglindă, fără lumină, parasolar neextensibil, parasolar doar varianta de top avea oglindă la șofer, așa este. Asta nu avea nici oglindă, nici lumină. Deci varianta de top n-are lumină, varianta de bază n-are click, click, n-are oglindă. Lumină normală, buton de SOS, camerele acolo, oglinda. Acum, ce nu au autoutilitarele? Nu au oglindă centrală pentru că nu au geam în spate. Din nou, asta n-a fost gândită să fie autoutilitară, doar pentru emisii au păstrat oglinda. Gurile de ventilație simple, reglabile ușor, avarii, aerul condiționat manual. Dacă vreați climă, trebuia să alegeți varianta de pasageri în echiparea de top. USB-A, priză de 12 volți, deci poți să spui dacă vrei încă două încărcătoare din alea cu USB adaptoare și poți să ai 5 USB-uri în mașină, dacă chiar ai nevoie, și eu așa aș face. Schimbătorul, destul de înalt, ajungi ușor la el. Aici avem reductorul și comutarea în 4x4, pe care o să o demonstrăm la proba de condus. Frâna de mână tradițională, scaunele încălzite, puse, ok, nu mă deranjează că sunt puse aici. Din nou, bine că sunt. Spațiile de depozitare le-ați văzut. Din punct de vedere ergonomic nu este nimic pus ciudat aici, nici măcar comenzile pentru oglinzi. Mă gândesc că pe lângă faptul că maximizezi spațiul pe lățime, dacă vrei să mergi cu Jimny-ul fără uși, e mai simplu. Da, centurile de siguranță nu sunt reglabile pe înălțime, dar nu sunt nici la Jimny-ul de pasageri. Ia uitați și tabloul de bord, turometru, vitezometru. Lane assist-ul rămâne off dacă îl selectezi off, deci nu trebuie activat de fiecare dată. Avem sistemul ăla enervant de citire a semnelor de circulație, care se activează tot timpul și trebuie să apeși pe info ca să-l dezactivezi. Dar hai să vedem câteva din setările din computerul de bord. Trip A, trip B, trip A, trip B. De aici. Și computerul de bord, Fuel Economy 7.2, ei zic 6.4, cam pe acolo zic cei de la Suzuki. Range, viteză medie, driving time, nimic. Consum instant, consum mediu și astea sunt toate informațiile de care ai vreodată nevoie. Acesta este sistemul de infotainment, care e mai mult sistem decât infotainment, dar două boxe, Bluetooth, radio, CD și media. Media adică switch între Bluetooth și iPod. iPod, dacă îți conectezi iPhone-ul, pentru că cu Android nu merge chestia asta, doar cu iPhone merge chestia asta și îți citește melodiile din telefon. Fie că le ai streamuite, fie că le ai efectiv pe telefon, ți le cântă. Asta este foarte tare, pentru că e mult mai bun decât Bluetooth-ul. Și atunci eu folosesc acest lucru. Dacă vrei, te duci la Suzuki, comanzi sistemul cu Apple CarPlay și Android Auto care se găsește pe Jimny, poți să-l comanzi, nu e nicio problemă. Vine, ți-l montezi tu, să ți-l montează Suzuki, nu este nicio problemă. Știți care era un mare secret al Jimny-ului de pasager pe care nu l-a spus multă lume? Dacă te dai scaunele în față la maximum, scoteai tetierele, rabatai scaunele spate, toată podeaua era plană. Și atunci puteai să ai pat în Jimny și să dormi în Jimny. Din păcate, acum nu mai poți să mai faci acest lucru pentru că, surpriză, nu mai ai scaune, nu mai ai loc. Sub capota neantifonată, neamortizată, se regăsește K15B-ul. Și după cum puteți vedea, este montat longitudinal. Exact ca la Mazda MX-5, pentru că la bază este un model cu tracțiune spate. O fi el 4x4, dar este 4x4 nepermanent. Permanent este tracțiune spate și atunci ai o mașină cu motor longitudinal și tracțiune spate, adică exact așa cum ar trebui să fie. Ăsta este alt motiv pentru care avem diametrul ăsta de bracaj atât de mic, de 9,8 metri. K15B-ul este un motor destul de simplu. Motor din aluminiu cu chiuloasă de plastic. Există o versiune de marfă, o versiune comercială a acestui motor. Atenție! Deci un motor comercial. Asta nu este o mașină, este o mașină comercială în acte, dar nu are motorul comercial, care are chiuloasă de metal. Nu, aici avem chiuloasa de plastic. 1.5 aspirat, 2 axe, 16 valve, distribuție variabilă,
injecție indirectă. Ceea ce înseamnă că poți să-i pui GPL și există o versiune pe alte piețe, pe altă mașină, nu mai țin exact în ce țară, unde poți să cumperi motorul ăsta pe CNG, adică gaz natural comprimat, nu GPL. Dar la noi, dacă vrei, poți să cumperi GPL. Dacă nu-ți ajunge consumul ăsta de 7.3 cât am scos eu cu mașina, atunci, sau 7.2, atunci poți foarte bine să-i pui GPL sau CNG. Depinde în ce țară stai. Pentru că mașina nu are start-stop, nu are nici baterie cu AGM, adică baterie cu start-stop. Ceea ce înseamnă că ai nevoie de o baterie mică, de un amperaj destul de mic și ieftină. Suzuki Motor Corporation, nu știu ce, Suzuki Motor Corporation, nu știu ce, Ungaria, pentru că sediul european se află în Ungaria, dar mașina este făcută în Japonia, la mama ei. Mașina dezvoltă cei 102 cai putere la 6.000 de ture, deci un motor aspirat de turație. Dezvoltă cuplul maxim de 130 Nm la 4.000 de ture, tot la o turație destul de înaltă. Însă, cei de la Suzuki au gândit mașina să aibă suficient cuplu de jos, astfel încât în off-road să ai cuplu fără să trebuiască să turezi mașina, pentru că așa trebuie în off-road. Și dacă folosești low range-ul, treapta de reducție 2:1, practic vei avea echivalentul a dublului de cuplu cât îl ai în mod normal. Viteză maximă 145 de km pe oră, 0-100 nu este declarat, o să-l facem noi și o să vedem în cât timp face 100. Suzuki nu declară 0-100 pentru mașina asta, hai că o declarăm noi. Aici mușcă ambreiajul, 3.500 aspirată, hai. O, bine! Bun! Bun, hai! Bun! 90 și 100! Ha! Bogdane, să pui un cronometru. Bă, nu e lentoacă! Nu e cea mai lentă găină din coteț la o tonă 100. Bun, hai să-i dăm a 5-a. Dăm faza lungă pe auto, pentru că ne depășește ăsta, domnul X6. Și hai să ne vedem de drum. Cam așa se aude Suzuki-ul la 80 la oră. E limită de 90 pe aici, X6 l-a lăsat dus. Uitați-vă, se vede reflexia, nu? Reflexia mașinii, nu știu cât de bine se vede acum noaptea, dar se vede reflexia mașinii în geamuri. Asta e foarte tare. Mă amuză teribil. Se vede și oglinda în partea elaltă. Mă rog, vezi mai bine ziua. Dar, na. Cam asta deci mergi drept și cam asta se întâmplă. Vezi? Am vrut să facem noaptea ca să vedem și faza lungă, farurile cu halogen. Deci cam așa se întâmplă. De asta v-am spus eu că direcția nu este chiar cea mai precisă. Cu toate astea, dacă vrei să intri tare într-o curbă, ia uite, stă drăcia. Stă. Ai ruliu, ai tangaj, ai cam tot ce trebuie să ai pe mașina asta. Ai ruliu, ai tangaj, ai un centru de greutate coborât, dar e mega confortabil de condus mașina asta. Mega confortabil. Mie nu vine să cred. Uite, stau cu mâna aici, aș putea să stau cu mâna aici, stau așa, n-am cotieră. Da, e. Da, e foarte, foarte ușor de condus, uitați-vă. Da? Ei, dacă vrei să faci manevre mai mari, poți face așa. Da? Și, na, mașina se va înclina. Dar nu este instabilă. Nu este atât de instabilă. Da? Faza este că atunci când mașina simte că se înclină prea tare, intră sistemul ăla de frânare, cum v-am spus eu. Ăla nu face doar distribuire, nu face doar vectorizare de cuplu. Face și stabilizare, pentru că ESP-ul până la urmă este un sistem de frânare a roților care stabilizează mașina pe trasă. Ăsta este sistemul ESP în esență. Și Suzuki nu-și permitea să facă o mașină care să se răstoarne, nu? Atunci au făcut o mașină care nu se răstoarnă. Oh, da. Evident că nu are extraordinar de mult cuplu, nu trage extraordinar, dar în momentul în care îi dai două trepte, brum brum, e altceva. Hai să vedem, îi dăm A5-a, uite, A5-a la 60, sub 2000. Și mașina are cuplu, nu rămâne acolo, nu rămâne pe loc, nu are turbolag, începe să tragă. Avem prioritatea la dreapta. Hai să virăm. Și acum, uite, 2500 cu a treia, uite. Urcă constant. Și nu se oprește din tras. 80-120, cam 11 secunde sunt la mașina asta. Dar motor longitudinal, tracțiune spate, ia uite.
super distractivă pe curve, chiar dacă nu prea simți mare brânză în direcție. Opa, e ușor, după ce o înveți, e ușor de pus pe viraje. Tot ce înseamnă, încă o dată, tot ce înseamnă groapă, canal, denivelare, calea Giulești, linie de tren, linie de tramvai, borduri, treci peste ele fără nicio problemă. Poți să mergi pe calea Giulești cu 100 la oră, nu că ar fi legal, fără să simți mare brânză. Da, șasiu separat, caroserie pe șasiu separat, vei transmite vibrațiile în mașină. Uite aici rev match. Cutia, destul de precisă. Nu foarte lungă cursa schimbătorului. Rev match, perfect. Perfect. Nu are sincron pe marș arier, dar așa se întâmplă la multe astfel de transmisii. Ia. Hai să facem o meșcherie. Nu e un off-road foarte... Ia să vedem. O trecurăm. La Suzuki Jimny poți să o treci în mers în off-road. Da, se trecu. Suntem pe 4 High acum. Dar nu este un off-road foarte dur. Dar vreau să văd dacă putem să testăm un experiment pe care aș fi vrut să-l încerc. 4 High, 4 Low nu se pretează aici. Opa, așa. Da. A? Op. Aici am făcut noi curățenia cu 3 ani în pădure. Toți vloggerii auto, toți jurnaliștii auto. Ok, ia să vedem. Uite și pe aici. Da, aici am mai filmat noi, adică am ajuns și cu mașini mult mai slabe pe aici. Dar de obicei o coleam partea asta. Hop. Ok. Așa, și putem să mergem un pic mai jos. Să ajungem la lac. Aici vin mulți, nu știu cum să-i numesc, fără să-i jignesc. Mulți oameni care vin aici, fac grătar și după aceea lasă gunoaiele aici. De asta trebuie să le strângem. Deci mașini, uite, mai trebuie să mai apeși o dată pe ambreiaj când vrei să o bagi în marș arier. Senzor de parcare n-avem. Dacă vrei senzor de parcare, ai roata de rezervă. Glumesc oricum. Nu recomand nimănui să facă așa ceva. Un exercițiu pe care vreau să-l testăm în off-road, o să-l testăm acum. Avem Passatul aici ca să ne scoată în cazul în care ne blocăm în off-road. Ne scoate Passatul 4Motion. Aici poți să intri și cu Loganul, nu e vorba de off-road, dar vreau să facem experimentul pe care îl... Opa! Apropo, în momentul în care ești pe o suprafață cu aderență redusă, dacă vrei să ai tracțiune, neapărat deblochează SP-ul, adică dezactivează-l. Să mai mergem un pic aici prin pădure și să încercăm să facem experimentul. Dacă nu-mi iese, atunci Bogdan o să scoată partea asta. Dar hai să vedem dacă ne iese. Suntem în 2 High, o să o punem acum în 4 Low și o să încercăm să ne urcăm un pic în copac cu mașina, cu Jimny-ul. Băieți, voi trebuie să-mi spuneți, da, cu roata virată la maxim, fără să lovesc. Deci trebuie să o dau mai încolo, nu mai în dreapta. Tot stânga? Da. Așa. Și acum maxim stânga și acum urcă. Gata. Bun, suntem pe 4 Low. Și acum hai să vedem pe 4 Low dacă mașina urcă în copac. Mamă, merge. Merge, ești nebun? Pe 4 Low. Atât. Gata. Aici. Ok. V-am arătat că merge să urcăm cu Jimny în copac. Acum o să o coborâm, ca să nu mai forțăm. M-am urcat cu Jimny în copac. Yes! Acum hai să continuăm proba de condus. Bun, și acum hai să ieșim de aici. Nici măcar nu mai trec în 4 High. O las în 2 High. Pentru că poți să urci și cu tracțiunea spate pe aici. Dar n-am centura, dar nu sunt pe drum public aici, sunt pe drum forestier. O să-mi pun și centura când ajung pe drum public, dar vreau să mai arăt o chestie. Ok. Suntem într-o urcare, da? Aici avem o urcare. De bine se vede, dar este urcare, da? Piciorul pe frână, o scot din viteză, iau piciorul de pe frână și mașina rămâne 1,
2, 3, gata, vreo 4 secunde. Și acum hai să urcăm. Hop. Și am urcat. Chiar și cu tracțiune spate. Bun, altă chestie pe care vreau să vă arăt. Fază lungă, fază scurtă, fază lungă, fază scurtă. Nu sunt cele mai șmechere faruri din lume, ce-i drept. Dar îți faci treaba cu ele. Rămânem pe auto. Altă chestie pe care vreau să vă arăt. Mașina pornește fără ambreiaj. Da? Deci, uite, o scot din viteză, punem contactul și mașina pornește fără nicio problemă. Ceea ce înseamnă că o lăsăm într-a întâia, punem contactul fără ambreiaj și mașina pornește. Mișto, nu? Altă chestie, o scoatem din viteză, oprim mașina, pornim iar la loc și motorul pornește, chiar dacă l-am oprit, pornește fără electromotor, fără nimic, pornește doar din inerție. Acum numai că s-a oprit. Deci, îl pornim, îl oprim, îl pornim la loc și pornește din inerție, pentru că încă se învârte și n-are nevoie de electromotor. O mașină rezistentă, robustă, făcută să meargă în condiții grele. Și știu că poate n-am dus-o în cele mai grele condiții de off-road, dar am vrut să vă arăt ceva frumos. În oraș e cea mai tare mașină. Nu ai denivelări care să te oprească. Poți să te urci pe bordură, deși nu este indicat să faci asta. În cazul în care ai nevoie să urci ceva, poți să faci. E ușor de parcat, că e scurtă, are 3 metri jumate. Da, ok, n-are senzor de parcare și cu IPAS. E manevrabilă. Este cea mai rapidă mașină în oraș, pentru că nu trebuie să o oprești la nimic. Guri de canal, orice obstacol, orice groapă, orice... Mă, dai în ele de plăcere, băltoace, noroi, țărână, denivelări, nimic, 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 nimic. Deci poți să mergi fără nicio problemă. Ia, să vedem dacă putem să vă mai arătăm niște chestii rapide. Avem aici un drum de țară. Vă dați seama că drumul de țară pentru Jimny e ca și când ar fi cafeaua de dimineață. Uite. Și nu transmite atât de multe șocuri pe cum te-ai aștepta. Chiar deloc. Deci dacă aveți pierdere de tracțiune, dezactivați ESP-ul și controlul tracțiunii ca să nu aveți nicio problemă. Volanul e subțire, așa cum se întâmplă și la mașinile sport. Asta este una din mașinile mele preferate. Da. Da, vedeți. Avem în dreapta câmp. For high. High for low. Și ce dacă? Și ce dacă? Ia uite. N-ai nicio problemă. Mașina asta este făcută pentru așa ceva. Da. Op. Am trecut-o pe for low degeaba. Pe for low se dezactivează ESP-ul automat. Și hai să mai dăm o mică tură și pe viraje. Punem pe fază scurtă, cu fază lungă manuală, nu automată. Și mai arătăm încă o dată. Deci hai să o subturăm. 1500 între-a 5-a, da? Fiți atent aici cuplul. Bam, uite cum crește. Crește viteza, crește turația. Da, nu o să crească fulminant. Dar pune un motor supraalimentat de 1 litru la 1500 între-a 5-a, dacă are 5 viteze, nu știu, Ford EcoBoost, nu o să o tragă la fel ca asta. Ui! Răspunsul la pedală e foarte bun pentru că motorul e aspirat. Și dacă mașina asta ar fi fost joasă, s-ar fi condus precum un kart. Ce mă distrez! Fiți atent aici. A 5-a, rev match, 3-a, perfect. Mor! Dacă nu stai tu să cauți treptele, spre exemplu, ok, vrei să ești într-a 3-a, da?
vrei să-i dai A4, da, bun, evident, dai în jos, dai A5 și faci tu așa, tu H-ul ăsta, îi faci dintre A4 între A5, mișcarea. S-ar putea să nu o simți precisă, dar dacă știi că trebuie să o împingi un pic în dreapta când îi dai A5, arătăm imediat, atunci mașina este suficient de precisă cât să intre în orice treaptă. Fiți atent aici, A4, A5, bam. I-am făcut rev match din greșeală, dintre A4 între A5. Da? Acum, A5, A4, rev match. A4, A3, rev match. Perfect. Ia A4, frână. Pe frânare, frânarea e un pic ciudată. Nu e cea mai precisă pedală de frână ea. Cu stânga dacă frânezi, da, nu e făcută să frânezi cu stânga. Dar dacă vrei să frânezi progresiv, pedala este moale la început și pare că nu face mare brânză și tare după aceea. Ia să vedem. Mergem un pic și frânăm ușor. Mamă, Slenderman să moară mâna. Ce m-am speriat. Ia, hai să o scoatem din viteză. Nu trebuie să o scoateți din viteză niciodată. Hai să dăm a doua, ca să putem să facem o frânare ca lumea. Apropo, știați că niciodată nu trebuie să apeși pedala de ambreiaj când frânezi? Știu că e o chestie care unora le vine care le vine din instinct. Dar nu. Dacă moare motorul. Mai bine să moară motorul decât să omori tu pe cineva, să faci accident. Uite, după cuțul ăsta, da? Ia să vedem. Da. E cea mai stabilă pe frânare, că anvelopele astea au cea mai mare aderență, însă se duce drept atunci când frânezi. Dar frânarea de urgență se face doar cu frâna, fără ambreiaj, da? Nu mai ai frână de motor când frânezi, dacă apeși pe ambreiaj. Și dacă se întâmplă și ai nevoie să accelerezi sau să faci vreo manevră suplimentară, te ajută să nu ai... Ia, hai să dăm a doua. Deci apeși tare și în ultima clipă, când totul e în siguranță, o scoți din viteză sau apeși ambreiajul. Dar la o frânare de urgență, mai bine îți moare motorul decât să frânezi tu cu ambreiaj. Nu ai deloc frână de motor la o frânare de urgență și nu este ok. Ia să vedem, are frânare de urgență. Are, s-a întărit pedala imediat când am dat în ea. Frânarea de urgență răspunde la forța cu care apeși pe pedala de frână. Dacă apeși tare, mașina va pregăti frânarea de urgență. Noul Suzuki Jimny este una bucată super mașinuță. O recomand cu toată încrederea, chiar și în varianta asta comercială. Ia să vedem, da. Opa! Este o super caterincă de mașină. Da, e gălăgioasă, da, are ruliu, da, nu știu ce. Nu contează. Este o mașină genială. Genială. Top 3 mașini noi la ora actuală. Top 3. Fabulos. Mă bucur că japonezii au adus-o din nou la noi. Mă bucur tare mult. Ia să vedem pe dâmburi, ia. Mai mult cu spatele simți, evident. Sau dacă vrei să o ocolești dâmbul, îl ocolești de aici. Nu ai niciun stres. Ne vedem în secțiunea de comentarii. Cuțu, vezi că te calc, bă. Ne vedem în secțiunea de comentarii. Un like, un subscribe ajută enorm. Spuneți-mi dacă v-a plăcut episoadele cu Drag Race, ca să știu dacă mai facem. În descriere aveți grupul de Telegram cu abonații, aveți testul de antifonare și multe alte surprize. Vă mulțumesc că vă uitați la mine, vă mulțumesc că m-ați ajutat să fac 100.000. Hai să facem 200.000 de abonați. Vă mulțumesc din suflet. Mașini cu Luci Popa din Suzuki Jimny se încheie. Wow!